Europa Express. Întrebări fulger cu deputați europeni. Descoperă-i pe cei care te reprezintă în Parlamentul European. Bună ziua și bine v-am găsit în cadrul seriei noastre exclusive de interviuri rapide cu deputați europeni înaintea alegerilor europene din 2024, Europa Express. Eu sunt Oana Tache și astăzi avem ocazia de a obține o altă perspectivă asupra vieții de zi cu zi, a provocărilor și a experiențelor personale ale distinșilor noștri oaspeți care ne reprezintă în Parlamentul European. În această serie de întrebări fulger lansată de Biroul Parlamentului European în România, ne propunem să descoperim esența activităților, să evidențiem problemele cheie și să vă oferim o modalitate directă de a-i cunoaște pe cei care modelează legislația la nivel european. Fără alte mențiuni, începem acest interviu rapid cu domnul Daniel Buda, membru al Parlamentului European din partea grupului Partidului Popular European, vicepreședintele Comisiei pentru Agricultură și Dezvoltare Rurală și raportor al dosarului Cooperarea transfrontalieră cu țările vecine. Bună ziua, domnule Buda, bine ați venit! Bună ziua, bine v-am găsit. Vedeți că vorbesc foarte repede și atunci s-ar putea să fie o chestiune care să ne urmărească lumea foarte greu, deci să impunem un ritm mai lent. Pentru că eu de regulă vorbesc foarte repede. E foarte bine, e foarte bine. Începem cu prima întrebare, domnule Buda. Lucrurile sunt foarte rapide aici în Parlamentul European și ai nevoie să te miști foarte repede, să spui foarte multe lucruri într-un minut. Este aproape imposibil să spui foarte multe lucruri și relevante într-un minut și de aceea pentru noi este o mare provocare să facem acest lucru. Dar dumneavoastră aveți experiență, aveți dinamica, așa că vin și eu și vă întreb ce v-a inspirat, ce v-a motivat să deveniți membru al Parlamentului European. Bună întrebare. Cred că, în primul rând, oportunitatea de a lucra pentru comunitatea din care provin. Am fost 8 ani de zile în Parlamentul Național și zic că de foarte multe ori aveam de implementat tot felul de regulamente europene, neînțelegând că multe dintre ele nu se pliau pe realitățile din România. Ei, când am venit aici, mi-am dat seama că, de fapt, poți să modifici aceste regulamente conform realităților din România, doar că trebuie să te implici activ în această activitate. Și evident că aici mi-am canalizat atenția foarte mult pe ceea ce înseamnă sectorul agricol, pentru că era un sector oarecum subreprezentat în Parlamentul European pentru România. Ați luat așa un pic din următoarea întrebare, dar totuși aș vrea să subliniem care este rolul dumneavoastră în Parlamentul European într-o propoziție. Suficient de important astfel încât să pot influența politicile europene conform nevoilor din România. Rutina de dimineață, domnule Buda, cafea sau ceai? De regulă cafea și multă cafea. Dacă nu ați fi fost membru al Parlamentului European, ce ați face? Cu siguranță aș fi avut o viață mai liniștită, dar nu-mi doresc o viață liniștită, ca să fie foarte clar, pentru că îmi doresc să dau cât se poate de mult din ceea ce pot să fac. Probabil că aș fi face agricultură, aș preda la facultate și așa mai departe. De ce realizarea Uniunii Europene sunteți cel mai mândru? Dacă discutăm de realizarea a Uniunii Europene, trebuie să discutăm în logica în care Uniunea Europeană, Parlamentul European, pentru că aici discutăm de un complex de instituții, în momentul în care a adoptat politica agricolă comună, a avut în vedere, dacă vreți, alocarea resurselor financiare de maniera în care fiecare stat membru să fie satisfăcut prin fondurile pe care el le primește pentru a putea garanta securitatea alimentară, pe de o parte la nivel național și pe de altă parte la nivel european. 3 exemple despre impactul pozitiv pe care îl are Uniunea Europeană asupra cetățenilor și care în prezent sunt luate așa de-a gata. Sunt multe exemple care pot să fie date, dar dacă ne gândim puțin la ceea ce înseamnă valorile Uniunii Europene, nu libertatea de circulație, libertatea de circulație a persoanelor, a capitalurilor, dar cel mai important lucru, pe lângă fondurile europene care ne impactează viața de zi cu zi, eu cred că este pacea și stabilitatea care ne garantează Uniunea Europeană. Știm foarte bine că această structură numită Uniunea Europeană, despre care noi mulți din lumea aceasta europeană uită, a apărut urmare a nevoii de a garanta pacea și securitatea la nivelul Uniunii, la nivelul Europei. Și iată că timp de peste 70 de ani avem garantată această pace și stabilitate. Poate este cea mai importantă valoare pe care o avem. Cum spuneam și în deschiderea interviului nostru, sunteți raportor al dosarului Cooperarea transfrontalieră cu țările vecine. Puteți împărtăși o poveste de succes a colaborării între statele membre UE, care a avut un impact pozitiv asupra cetățenilor? Dacă ne subsumăm la acest raport de care noastră vorbiți mai devreme, sigur putem discuta de ceea ce înseamnă cooperarea între România și Ucraina, de exemplu. Iată că avem la Sighetul Marmației un pod care este construit din fonduri europene și care va face legătura între România și Ucraina, un pod făcut din fonduri din politica de coeziune și care cu siguranță va avea un impact major asupra vieții locuitorilor, și din Ucraina și din România. Pentru că mi-a subsumat această întrebare acestui raport. Evident că din această perspectivă, ceea ce înseamnă poveștile de succes sau, ca să mă uit un pic din nou, impactul pozitiv pe care
tot ceea ce se întâmplă, stimată doamnă, tot ceea ce se întâmplă la nivelul Uniunii Europene are un impact pozitiv asupra vieții noastre. Chiar dacă uneori nu înțelegem anumite lucruri care sunt generate de anumite limitări pe care le impune Uniunea Europeană, trebuie să privim lucrurile în ansamblul său, în așa fel încât viața fiecăruia dintre noi să fie o viață mai bună. Puteți enumera cele mai importante 3 inițiative ale Parlamentului European care promovează sustenabilitatea și protecția mediului în Uniunea Europeană? Vreau să vă spun că aici în Parlamentul European este o întreagă dezbatere. Eu sunt în Comisia de Agricultură, după cum am spus chiar de la început, și în Comisia de Mediu. Mereu este între noi o bătălie legată de ceea ce înseamnă politicile de mediu care trebuie să fie ancorate în realitățile din sectorul agricol. Fie că discutăm de politica privind gestionarea eficientă a pădurilor, a polenizatorilor, a ceea ce înseamnă combaterea schimbărilor climatice sau politica Green Deal-ului, da? Pentru că este o întreagă sau o nouă religie, dacă vreți, la nivelul Uniunii Europene, această chestiune legată de zona de înverzire. Eu cred că este important să găsim un echilibru între ceea ce înseamnă, pe de-o parte, posibilitatea de a se continua activitățile agricole de către sectorul agricol și, în același timp, protejarea eficientă a mediului, pentru că nu putem să desprindem cele două chestiuni, mediul și agricultura. Am stabilit deja că sunteți o persoană dinamică. Aș vrea să vă întreb pe scurt cum arată o zi din viața dumneavoastră de deputat european. Depinde dacă este la Strasbourg sau dacă este la Bruxelles, pentru că dacă este la Strasbourg arată într-un fel, pentru că aici avem foarte multe voturi care se dau în Parlamentul European, avem întâlnire cu presa și, din păcate, nu suficient de mult astfel încât să putem comunica în mod eficient cu ce se întâmplă în Parlamentul European. Ai ședințe unde te duci fie la Agri, fie la Regi, fie ai voturile, fie ai ședințele de grup unde stabilești diverse lucruri, fie dacă te duci la Bruxelles, unde ai de-a face cu ședințele din cadrul comisiei, te cam duci în comisie la ora 9, mai faci o pauză undeva la ora prânzului de o oră și jumătate și te duci înapoi în comisie până seara pe la ora 7:30 și încerci să intervii pe fiecare subiect, pentru că este foarte important de reținut faptul că orice regulament care se dezbate aici, mai puțin despre banane și despre citrice, toate au un impact major în viața din România. Și este important ca România să aibă un punct de vedere exprimat în cadrul fiecărui document care se dezbate în Parlamentul European. Care considerați că este cel mai dificil aspect al rolului dumneavoastră? Nu, sunt multe. În primul rând, ceea ce înseamnă comunicarea. Avem o problemă, cred că noi toți europarlamentari, are o problemă Uniunea Europeană legată de ceea ce înseamnă comunicarea și de a vorbi sau de a ajunge la sufletul oamenilor sau în viața de zi cu zi a oamenilor și să-i facem să înțeleagă ce înseamnă, de fapt, beneficiile apartenenței la Uniunea Europeană. Aici e o chestiune pe care încă trebuie să mai explorăm cu toții legat de ceea ce înseamnă această aspect de a comunica cu opinia publică în general, legat de ceea ce înseamnă activitatea de la nivelul Parlamentului European. Pentru că, de foarte multe ori, la nivel național, de exemplu, se dă vina când lucrurile nu merg bine în România sau la alte state. Da? Atunci dăm vina pe Bruxelles sau pe Strasbourg că ne impun anumite chestiuni. Ori și Strasbourgul și Bruxelles nu face altceva decât să pună pe masă niște opțiuni, niște oportunități pe care tu, ca stat membru, le poți sau nu le poți valoriza. Care este, din perspectiva dumneavoastră, o realizare specifică a Parlamentului European care a făcut o diferență reală în viața europenilor, dacă tot mi-ați ridicat-o la fileu și mi-ați spus că în teritoriu, adică la noi acasă, în plan național, lucrurile nu sunt chiar așa de populare sau mediatizate? Mai acum, dacă e să mă gândesc la o realizare a Parlamentului European, fiecare politică pe care Parlamentul European o adoptă, fie că discutăm de politica agricolă comună, fie că discutăm de politica de coeziune, toate acestea au un impact major în viața fiecărui cetățean din Uniunea Europeană și pentru noi este marea provocare, atunci când lucrăm pe aceste documente, să le facem pliabile pe ceea ce înseamnă realitățile din România. Deci toate politicile care sunt adoptate aici în Parlamentul European sunt mari realizări pentru Uniunea Europeană și pentru România implicit. Dar care este cea mai subestimată realizare a Parlamentului European despre care ar trebui să știe lumea? În opinia mea, Parlamentul European nu reușește să comunice în momentul de față suficient de mult pe ceea ce înseamnă politicile care se discută la Bruxelles. Și aici există, și nu odată spunem acest lucru, că există o fractură de comunicare sau de ancorare în realitățile din teren, atunci când discutăm diverse acte normative în Parlamentul European, venite de la Comisia Europeană și ceea ce înseamnă realitățile din teren. Poate că aici ar trebui să vedem, pentru că este o chestiune care, repet, suferim cu toții de legat de ceea ce înseamnă această incapacitate, dacă vreți, instituțională de a comunica cu cetățenii vis-a-vis de politicile europene și dovadă că avem astăzi o cotă foarte mare de ceea ce înseamnă neîncredere sau de creșterea extremismului. Extremismul de astăzi este o consecință a faptului că, iată, nu reușim să comunicăm suficient de bine cu opinia publică. Dar din experiența dumneavoastră de eurodeputat, care a fost acea realizare mare a Parlamentului European? Că ați văzut foarte multe proiecte de legi care au trecut, foarte multe inițiative care, vorba aia, chiar au impactat populația și care în plan terestru, la noi, la nivel național, a fost trecut așa la și altele.
Mi-e greu să vă spun acum o chestiune care să fi fost trecută la și altele, pentru că ca toate politicile am încercat să le facem vizibile în România. Dacă mă gândesc acum la Fondul pentru Tranziție Justă, de exemplu, da? Pentru că avem acest regulament care a fost adoptat în România și care își propune să folosească resursele financiare pe ceea ce înseamnă zonele unde am avut foarte multe mine și care s-au închis și când viața este de zi cu zi mult mai complicată. Nu prea am atras fonduri în România pe această zonă. Deci aici suntem oarecum, aș putea spune, corigenți pe acest capitol legat de ceea ce înseamnă utilizarea fondurilor pe tranziție justă. Care este cel mai solicitant pachet legislativ la care lucrează în prezent Parlamentul European? Sigur că pregătim în mod încetul cu încetul, pregătim raportul, sau mă rog, lucrăm la ceea ce înseamnă regulamentul privind noua politică agricolă comună, deja lucrăm la această chestiune și politica de coeziune, astfel încât cele două rapoarte, practic, deja sunt într-o fază oarecum incipientă și este o provocare majoră și pentru actualul Parlament, dar mai ales pentru viitorul Parlament o să fie o provocare majoră de a adapta aceste două mari politici legate de ceea ce înseamnă viitorul sectorului agricol la nivelul Uniunii Europene pe de-o parte și pe de altă parte utilizarea fondurilor europene de către comunitățile locale. Care este viziunea dumneavoastră pentru viitorul Uniunii Europene într-o frază? Trebuie să fim uniți în diversitate, stimată doamnă, pentru că nu putem discuta de Uniunea Europeană care să se subsumeze doar unor valori din est sau din vest, ci avem nevoie să fim uniți în diversitate, astfel încât să putem avea o viață mai bună, o viață cât se poate de bună în fiecare colț a Uniunii Europene și în fiecare regiune a Uniunii Europene. Iar această unire în diversitate trebuie să meargă în logica în care discutăm de regiuni și nu de țări. Pentru că Uniunea Europeană își propune să dezvolte regiunile și nu țările în ansamblul lor, dat fiind faptul că avem în momentul de față niște disparități incomensurabile între diverse regiuni și dacă ne ducem doar în România, vedem ce înseamnă regiunea de nord-vest, Cluj, Bihor, Sălaș și așa mai departe și ce înseamnă cealaltă regiune unde avem Vaslui și alte județe care, din păcate, nu sunt acolo unde ar trebui să fie sau unde ar fi putut să fie din perspectiva fondurilor europene. Domnule Buda, care este un sfat pe care l-ați oferit tinerilor care sunt interesați să se implice în politică sau în viața publică, în serviciul public? Mulțumesc pentru întrebare. Nu pierd ocazia să răspund de fiecare dată oricărui tânăr cu care stau de vorbă, prima dată desăvârșește parcursul profesional, să ai o meserie, să ai o profesie, să devii independent din punct de vedere al dependenței de factorul politic și pe urmă să faci politică, pentru că dacă nu faci tu politică, o fac alții. Dacă nu decizi tu pentru tine, o să decide alții pentru tine. Dar desăvârșirea profesională este absolut o chestiune care nu trebuie să lipsească pentru nimeni. Nu poți să faci politici pentru ceilalți dacă nu ai făcut nimic pentru tine în viață, ca să fie foarte clar. În opinia dumneavoastră, care sunt primele 3 provocări cu care se confruntă Uniunea Europeană astăzi și explicați, vă rog, într-o frază cum le poate aborda în mod eficient Parlamentul European? În primul rând, discutăm de ceea ce înseamnă garantarea securității alimentare. Este o mare provocare pentru Uniunea Europeană pentru că discutăm de un concept care astăzi este pus sub semnul întrebării din foarte multe puncte de vedere. De asemenea, avem ceea ce înseamnă fenomenul migrației, pentru că este o chestiune care de asemenea frământă foarte mult ceea ce înseamnă spațiul public european și nu numai și în același timp cheltuirea eficientă a fondurilor europene. Cum pot să fie aceste chestiuni rezolvate? Prin politici eficiente și adaptate realităților din teren, astfel încât aceste aspecte să poată să cunoască o rezolvare din partea fiecărui stat membru și în același timp să poată să cunoască o rezolvare din partea Uniunii Europene. Un sfat pentru cei care vor vota la alegerile europene din iunie 2024 sau cel mai important motiv pentru ca cetățenii să voteze la alegerile europene? Aș merge în primul rând și aș ruga să se informeze. Este foarte important ca înainte să pună ștampila de vot, pe indiferent ce partid îmi doresc să facă acest lucru, este să se informeze, să vadă care sunt partidele care până la urmă le pot crea un parcurs fie european, pentru că să fie foarte clar în ce logică discutăm. Dacă avem un parcurs european mai departe sau dacă avem un parcurs sub ceea ce înseamnă umbrela Rusiei, așa cum doresc alte partide din România. Nu trebuie să ne fie frică să verbalizăm aceste lucruri, pentru că din păcate viața politică din România în ultimii 2 ani de zile au cam vestit așa o formă de frică din partea unor lideri politici de a spune foarte clar care sunt direcțiile de acțiune. Trebuie să vedem care sunt partidele care ne garantează un parcurs european și dacă vreți să avem un parcurs european, ca să fie foarte clar, cu tot ceea ce înseamnă sub acest aspect pace, stabilitate, fonduri europene, sau dacă vreți să avem un parcurs către zona de răsărit a Rusiei și ce se va întâmpla cu România în astfel de situații. Care sunt pericolele pentru democrație până la urmă și subliniat foarte clar că există aceste pericole. Stimată doamnă, din păcate nu am vorbit suficient de mult despre aceste pericole și ele există mai mult decât oricând astăzi, când vedem că avem aceste partide extremiste la nivelul Uniunii Europene și la nivel național în cote îngrijorătoare, care pot să pună sub semnul întrebării stabilitatea blocului comunitar și a păcii și stabilității la nivelul european. Domnule Buda, dacă ați lua cina cu un personaj istoric, cine ar fi acela sau aceea? Cuza.
M-a inspirat CUZA pentru că am lucrat în Parlamentul Național pe ceea ce a însemnat adoptarea codului civil. Codul civil a fost adoptat pe vremea lui CUZA și a fost una dintre personajele din istorie care a pus, să spun așa, o bornă în ceea ce înseamnă dezvoltarea și modernizarea societății din România. Cartea sau filmul preferat? Le spun mereu, sigur citesc când am timp, dar îi îndemn pe toți cei care ne ascultă și ne urmăresc să urmărească filmele despre al doilea război mondial pe Netflix. Sunt 2 seriale unde se descriu foarte bine perioadele și etapele, cum s-a ajuns la ceea ce a însemnat acea conflagrație mondială, și care ne-a, implicat foarte mult asupra a avut implicații foarte mari asupra vieților în acea vreme. Lucrurile, să știți că se repetă de o manieră în care ne speriem. Adică am avut această ascensiune a extremismului în același context și de aceea este foarte important să cunoaștem aceste lucruri astfel încât să putem să le prevenim. Pentru că este complicat să previi ceva ce nu cunoști că există. Cu siguranță. Sunteți o persoană matinală sau o pasăre de noapte? Cum funcționați mai bine? Depinde de programă, doamnă. Aici nu-mi permit să am, dacă vreau sau nu vreau să fiu pasăre de noapte sau să fiu o persoană matinală. Dacă programul îmi impune, pot să fiu și una și alta în același timp sau în aceeași zi. Dacă ați avea o superputere, care ar fi aceea? În primul rând, mi-aș dori să am capacitatea de a asculta pe toți cei care stau de vorbă și să pot să iau ceea ce să mai bun din ceea ce îmi spune fiecare. Este o provocare pentru mine, dar dobândi această superputere și anume de a sta de vorbă cu toți cei cu care pot să stau de vorbă și să iau ceea ce este bun de la fiecare și sperăm să transpună deciziile pe care le iau în Parlamentul European. Dumneavoastră sunteți o persoană tonică și foarte transparentă și tocmai de aceea vin să vă întreb. Puteți să împărtășiți o anecdotă personală care să prezinte spiritul de colaborare din Parlamentul European și care a dus la rezultate pozitive? Nu știu dacă este neapărat vorba de o anecdotă personală, dar îmi vine în minte o chestiune de, în această logică a colaborării la nivelul Parlamentului European, când îmi spuneau colegii mei europarlamentari de la PPE, atunci când am discutat un regulament aici în Parlamentul European cu privire la ceea ce înseamnă utilizarea unor substanțe chimice, mai puțin importantă chestiunea aceasta, facem cum spune domnul Buda, Toți era un reper pe ceea ce vreau eu să fac, pentru că era de fapt o inserare a unui articol într-un regulament care vine și pune până la urmă, sau punea într-o oarecare ordine să spun așa, interesele statelor din vest și din est, și pentru mine a fost o foarte mare bucurie atunci când am reușit să obțin un vot în Parlamentul European, când am fost aplaudat de o întreagă sală, când acel vot a fost obținut la diferență de 2 voturi. Dacă pot să spun așa, la limită, la mustață, dar a fost un exemplu, iertați-mă că vă spun chestiunea aceasta, a fost un exemplu că dacă atunci într-adevăr îți dorești ceva cu adevărat, poți să obții acel lucru și când ai și forța argumentelor de partea ta. Cum pot cetățenii obișnuiți să intre în contact cu deputaților europeni și să participe activ la procesul democratic? Pe scurt. Foarte pe scurt, este foarte important ca fiecare cetățean sau cetățenii de la nivelul Uniunii Europene și din România să fie foarte atenți la ceea ce înseamnă aceste servicii publice de consultare din partea Comisiei Europene, unde pe diverse domenii Comisia Europeană vine și face aceste procese de consultare publică pe diverse domenii. Și este important ca fiecare cetățean care este cunoscător a unui domeniu, fie că discutăm de mediu, fie că discutăm de economie, fie că discutăm de zona socială și așa mai departe, să spună punctul de vedere pe acele, mecanisme de consultare. Pe de altă parte, accesul la europarlamentar sau la decidenții politici, indiferent că discutăm de decidentul politic, pentru că am fost și consilier local în viața mea în trecut, este foarte important să îi caute fie la birou, fie acum avem, slavă Domnului, acest mecanism prin social media, prin telefoane, prin e-mail, astfel încât ne pot contacta și ne contactează oamenii din diverse zone, indiferent că discutăm de cei din România sau din altă parte a Uniunii Europene și care a globului. Domnule Buda, ne obligă Uniunea Europeană să mâncăm carne artificială sau insecte? Și care sunt cele 3 lucruri pe care le pot face oamenii pentru a nu cădea pradă narativelor false despre Uniunea Europeană? Vedeți, dumneavoastră, spuneam la începutul întâlnirii noastre că, de fapt, de foarte multe ori, atunci când vrei să dai vina pe cineva, dai vina pe Uniunea Europeană. Un lucru este foarte, dau un răspuns foarte clar. Uniunea Europeană nu-ți impune absolut nimic, ca să fie foarte clar. Uniunea Europeană îți oferă niște posibilități pe care tu, dacă vrei ca și cetățean, le poți accesa sau nu le poți accesa. E bine, se spune Uniunea Europeană că da, poți să consumi, de exemplu, insecte pentru că ele nu sunt toxice pentru organism. Consumăm și până acum, ca să ne înțelegem, cadmiul care se folosește la salamuri, la prepararea salamurilor, este de la niște insecte. În ceea ce înseamnă însă carne artificială, pentru că discutăm de această chestiune a cărnii artificiale, din capul locului am spus foarte clar și eu și alți colegi
și Comisia Europeană până la urmă a venit în această logică a noastră, nu se poate folosi carne artificială în ceea ce înseamnă consumul uman la nivelul Uniunii Europene și lucrurile vor rămâne așa. Ce pot să facă cetățenii însă? Este foarte important să se informeze. Cel care deține informația, deține puterea. Întotdeauna cetățeanul, înainte de a-și forma o anumită opinie vis-a-vis de anumite aspecte, trebuie să se informeze, să citească și mai ales să citească de mai multe surse de informare. Pentru că, din nefericire, astăzi suntem tributari unui fake news destul de mult propagat în diverse zone și Comisia Europeană, înțelegând aceste aspecte, iată a venit și a alocat resurse financiare pentru combaterea știrilor false. Apropo de dezinformare și de un aspect pe care l-ați tot menționat în interviul nostru, și anume faptul că trebuie să se comunice mai bine, mai aproape de cetățean, care este acel lucru pe care îl poate face Parlamentul European pentru a-și îmbunătăți comunicarea și pentru a se conecta mai bine cu cetățenii? Aș merge pe ceea ce înseamnă o asigurare a prezenței europarlamentarilor mult mai mare în spațiul, în teritoriu, pentru că astăzi, chiar dacă avem niște săptămâni verzi, este insuficient, sau pentru mine, ca și europarlamentar, aș avea nevoie de mai mult timp să fiu prezent în teritoriu și, în același timp, alocarea unor resurse financiare, aș spune chiar substanțiale, în ceea ce înseamnă acest proces de comunicare cu cetățenii. Pentru că aici, din păcate, repet, această lipsă de comunicare duce la ceea ce înseamnă creșterea extremismului la nivelul Uniunii Europene. La final, pe o notă mai personală, dacă ați putea schimba un lucru la Uniunea Europeană sau la Parlamentul European din perspectiva cetățeanului, care ar fi acela? M-am gândit mult la această întrebare, ce aș schimba, pentru că ar fi foarte multe lucruri pe care aș schimba, dar aș pleca de la o chestiune care este absolut indispensabilă în ceea ce înseamnă eficiența politicilor europene, și anume studiile de impact. Înainte de a veni cu orice act normativ de la nivelul Comisiei Europene, aș face un studiu de impact să văd dacă mut acești ochelari din punctul A în punctul B, care sunt consecințele și dacă sunt consecințe bune sau, mă rog, nefaste pentru cetățeni. Sub acest aspect ar trebui un pic lucrurile oarecum să avanseze în această zonă a studiilor de impact, să vedem când noi mutăm munții dintr-o parte sau alta, dacă nu cumva secăm sau desecăm anumite lucruri. Deci este foarte important acest lucru să avem și la nivel național și la nivel european. Și vă spun asta și din perspectiva faptului că am fost președintele Comisiei Juridice în Camera Deputaților și acolo am avut aceeași chestiune de a avea studii de impact în spatele oricărei decizii pe care tu o iei. Vă mulțumesc foarte mult, domnule Buda, pentru interviu. Și vă mulțumesc și dacă pot să mai spun o singură chestiune, nu știu dacă se mai poate, apropo de ceea ce mai schimba, aș obliga membrii din Comisia sau decidenții din diverse directorate de la Comisia Europeană să meargă în teren mult mai mult decât o fac în momentul de față, pentru că de foarte multe ori, să știți că avem impresia că deciziile care sunt propuse sau propunerile care sunt puse pe masa Parlamentului European sunt făcute de niște persoane care nu au contact cu realitatea. Dacă mă gândesc, de exemplu, la ceea ce înseamnă această chestiune legată de urși și de lupi. Foarte multă lume vorbește despre urși și despre lupi ca fiind un animal absolut, sigur, indispensabil în peisajul nostru agricol, cultural, cum vreți dumneavoastră, turistic, dar în același timp și provocările sau pagubele care le provoacă aceste animale și viața oamenilor atunci când este pusă în pericol, te face să te întrebi dacă acei oameni într-adevăr cunosc în realitate ce se întâmplă în teren și câți oameni mor din cauza unor politici proaste de la Bruxelles. La firul ierbii, cum s-ar spune, să meargă lumea la firul ierbii, să meargă lumea în teritoriu. De data asta, iată, am stat de vorbă cât se poate de transparent cu domnul Daniel Buda, membru al Parlamentului European, din partea grupului Partidului Popular European, PPE, vicepreședinte al Comisiei pentru Agricultură și Dezvoltare Rurală și raportor al dosarului Cooperarea transfrontalieră cu țările vecine. Oana Tache sunt eu, ne revedem curând într-un nou episod Europa Express. Nu uitați să vă folosiți votul. Folosește-ți votul și votează la alegerile europene din 2024, pe 9 iunie, la noi acasă în România.